Invitatul emisiunii de astăzi este Cristian Ichim, student la Facultatea de Medicină, specializare medicină generală, reprezentant al studenților în Senatul Universității Lucian Blaga din Sibiu și în Consiliul de Conducere al Facultății de Medicină. Cristian Ichim a prezentat, în calitate de coautor, două lucrări în cadrul unor congrese internaționale în 2018. Serviciul mobil de urgență, reanimare și descarcerare SMURD Sibiu și Unitatea Primirii Urgențe din Sibiu sunt două lucruri care îi întregesc portretul prin activitățile constante de voluntariat. Activează, de asemenea, și în cadrul Societății Studenților Mediciniști Hipocrates. Bună seara, domnule Cristian Ichim! Ne bucurăm să vă avem alături în studioul LBT TV. Bună seara! Vă mulțumesc pentru invitație și eu mă bucur să mă aflu alături de dumneavoastră și aș dori de altfel să transmit salutări tuturor urmăritorilor dumneavoastră. Sunteți student la Facultatea de Medicină a Universității Lucian Blaga din Sibiu. Ne puteți spune ce v-a determinat să alegeți această facultate? Desigur, în primul rând pot să spun că din clasa 11 am fost convins de faptul că eu doresc să urmez cursurile unei facultăți de medicină și fără discuție pot să zic că sunt un mândru absolvent al Colegiului Național Gheorghe Lazar din Sibiu, unde am avut unii dintre cei mai buni profesori din județ. Plecând de la premisa că învățământul preuniversitar este foarte bine pus la punct și avem cadre didactice de valoare, sub o formă sau alta am zis că și în învățământul superior voi găsi aceeași calitate umană și învățământul superior trebuie să beneficieze de același potențial. Fără discuție, am cochetat și cu ideea de a merge în alte centre universitare, mă refer la București, Cluj sau Târgu Mureș, dar un instinct mi-a transmis să rămân la Sibiu. Ulterior, după ce am avut ocazia să ajung prin schimburi de experiență și în celelalte centre din țară, pot să spun că mi s-a confirmat pentru a doua oară că am făcut alegerea bună să rămân în Sibiu. Studenția este considerată una dintre cele mai frumoase perioade din viață. Ne puteți spune care a fost cel mai frumos moment pe care l-ați trăit ca student? Da, studenția la medicină este destul de lungă în cei 6 ani și fără discuție momentele frumoase au fost multe. Dar aș vrea să marchez un moment care pentru mine a fost și frumos și cu o însemnătate deosebită. A fost momentul în care în anul întâi am reușit să absolv cursurile și implicit examenele de recrutare organizate de cei de la SMURD Sibiu. Sunt niște examene foarte grele pentru care m-am pregătit o perioadă îndelungată. Știam de la toți profesorii din anul întâi că pentru desăvârșirea meseriei de medic este nevoie și de practică și unde să faci practică mai bună decât la SMURD. Motiv pentru care în momentul în care cei de la SMURD au lansat invitația de recrutare am zis că trebuie să fac și eu parte din echipa. Sunteți reprezentant al studenților în Senatul Universității și reprezentant al studenților în Consiliul Facultății de Medicină. Pe ce considerente ați luat hotărârea de a deveni reprezentantul studenților? Povestea a început tot în anul întâi, când colegii din an m-au propus și am fost ales pentru funcția de reprezentant de an. Acolo m-am lovit de o multitudine de probleme pe partea administrativă, de la lucrurile, să spunem, mai simple, partea cu carnetele, cu vizat, cu contracte și așa mai departe, până la lucrurile mai complexe, organizat și planificat sesiuni de examinări. Undeva prin anul 2 am realizat că există destul de multe lucruri și multe probleme care nu mai pot deja fi rezolvate din postura de reprezentant de an, motiv pentru care m-am decis să candidez. Era nevoie de cineva care să reprezinte interesele studenților în raport atât cu conducerea facultății, cât desigur și cu conducerea universității. În anul 3 am candidat prima dată pentru un loc în Consiliul Facultății și în anul 4 pentru un loc în Senatul Universitar. Din aceste poziții am încercat să fac tot posibilul să reprezint colegii și să le reprezint interesele. Am participat atât la modificări de regulamente, cât și în comisii speciale, unde, de altfel, am reprezentat, cum am zis și mai devreme, interesele colegilor. Cât de bine s-a putut. Ați prezentat, în calitate de coautor, două lucrări în cadrul unor congrese internaționale, Therapeutic Options in Severe Craniocerebral Trauma,
Asclepios și Cardiac Arrest at the Emergency Room of Sibiu, EUSEM. Ați putea să ne spuneți mai multe despre aceste experiențe și despre procesul pe care l-ați parcurs pentru elaborarea acestor lucrări? Desigur, după părerea mea, toți studenții, mai ales la medicină, dar nu numai, ar trebui să participe la cât mai multe congrese și sesiuni de comunicare științifică, în așa fel încât să fie la curent cu toate noutățile din domeniu. Cele două lucrări pe care le-ați menționat anterior nu sunt singurele la care am luat parte, dar cu siguranță pentru mine sunt două lucrări reprezentative, a spune, în special prin contextul în care am ajuns să le elaborez. Prima dintre ele, care a fost prezentată la Congresul Asclepios din Sibiu, ca o paranteză, este congres organizat de studenții mediciniști și este strict cu temă medicală. Nu aveam de gând să prezint o lucrare la acest congres. Întâmplarea a făcut că eram de gardă într-o noapte, ca voluntar la unitatea de primire urgență din Sibiu, și colegii mei de la Zmurd au adus un pacient cu traumă severă la nivel craniocerebral. A fost, desigur, solicitat consult de neurochirurgie și la unitatea de primire urgențe a coborât domnul profesor dr. Săceleanu, un nume de altfel cunoscut atât în medicina sibiană și nu numai. Văzând că există studenți care fac voluntariat, eram, dacă bine mi-amintesc, chiar în mijlocul sesiunii, m-a invitat să asist la intervenția chirurgicală care urma să aibă loc chiar în acea noapte. Întâmplarea a făcut să fie și un caz deosebit și la sfârșitul intervenției domnul profesor a făcut remarca că ar merita să prezentăm la un congres acest caz și m-am oferit să lucrez la acest proiect sub coordonarea domniei sale și întâmplarea a făcut chiar în perioada respectivă să fie congresul de la Sibiu și am zis de ce nu să încercăm și așa s-a materializat lucrarea. Cea de-a doua lucrare de la EUSEM ține de o tradiție, este o tradiție a noastră a studenților voluntari la Smurs și a medicilor din Smurs Sibiu. În fiecare an participăm cu lucrări importante la acest congres. Ar trebui menționat că EUSEM este la ora actuală cel mai mare și cel mai important congres de medicină de urgență din lume. Noi participăm în fiecare an cu lucrări și a fost mare bucuria când am aflat că lucrarea mea sub coordonarea domnului profesor dr. Bologa a fost acceptată și a urmat să fie prezentată la Glasgow în Marea Britanie. Tradiția a menținut-o fără discuție și în anii următori și sperăm că generațiile noi de la Smurd, colegii voluntari care au intrat acum o lună, vor menține și ei tradiția în continuare. Parcurgându-vă CV-ul, ne-am dat seama cât de puternic vă definesc activitățile de voluntariat. Pentru toată lumea, cuvântul SMURD este extrem de important și de asemenea cel de urgențe. Dumneavoastră sunteți implicat în ambele de mai mulți ani. Ne puteți vorbi despre ce înseamnă pentru dumneavoastră aceste activități și de unde provine motivația de a continua să le desfășurați? Eu am făcut voluntariat încă de pe băncile liceului, în diverse domenii. Cred că ați observat că și la întrebările pe care mi le-ați spus anterior am vorbit tot despre partea de voluntariat, sub o formă sau alta. Ca student medicinist știam foarte clar că trebuie să îmbin teoria cu practica și, cum v-am spus și mai devreme, am decis în anul întâi să particip la SMOL. Cu siguranță că motivația vine și se amplifică la fiecare intervenție, la fiecare caz, care fiecare caz este unic. Am învățat ce înseamnă adaptabilitate, am învățat ce înseamnă spirit de echipă și cred că asta m-a ajutat foarte mult să mă formez ca individ. Îi încurajez pe toți colegii să facă practică și să se implice cât mai mult. Trebuie să recunosc că la sfârșitul intervenției, de fiecare dată când mergem în sediu, se citește pe fața noastră satisfacția unei realizări deosebite. Cu siguranță există și momente de tristețe, trebuie să recunosc acest lucru, pentru că uneori, independent de munca pe care o depunem noi, unele rezultate nu sunt așa cum ne-am dorit, dar cu siguranță noi suntem optimiști, mergem mai departe și suntem cu capul sus. Legându-mă de aceste întrebări și de răspunsurile dumneavoastră, care a fost cea mai grea intervenție în cadrul SMURD Sibiu și legându-mă și de pandemia de COVID-19? Cea mai grea intervenție care se leagă și de pandemia de COVID-19
Este o poveste un pic, să spunem, solicitantă pentru mine, în sensul în care pandemia m-a prins în prima linie. Am fost parte din echipajele care au mers la primele cazuri de COVID. Am mers la o familie din Sibiu și acum îmi amintesc, parcă ar fi fost ieri, toți membrii familiei erau pozitivi, infectați, nu știau acest lucru, bineînțeles că nici noi nu am știut acest lucru. Și la sfârșitul intervenției am fost considerați contaminați, motiv pentru care tot echipajul am intrat în izolare 14 zile. Spre norocul nostru și din fericire nu am fost infectați. Cred că asta ne-a dat și curaj și motivație să ne întoarcem înapoi în gărzi. Și deja când ne-am întors în gărzi, lumea începuse să fie obișnuită cu ceea ce înseamnă pandemie. Era tot o obișnuință. Adevărul este că teama a fost continuă, la fiecare caz, fără excepție. Dar ne-am obișnuit cu ea, cred că ne-am învățat să fim atenți, să respectăm protocoalele ca la carte și să înțelegem, practic, că lucrurile sunt extrem de serioase și că nu este de joacă cu acest virus. Cum ați descrie activitatea la SMURD și la unitatea de primiri urgențe de mai bine de un an, de când s-a declanșat pandemia de COVID? Lucrurile sunt total diferite dacă privesc retrospectiv față de perioada dinaintea pandemiei. Unitatea de primiri urgențe este acum reconfigurată total. Pe lângă asta, protocoalele sunt noi. Gărzile au devenit mult mai grele, mult mai solicitante. Trebuie să învățăm foarte bine să respectăm toți pașii de decontaminare, ceea ce nu este foarte simplu. Să nu mai vorbim de faptul că în momentul în care ne dăm jos combinezoanele, ca o paranteză, este groaznic să lucrăm în combinezoane, este foarte cald, se aburesc ochelarii. Am întâlnit o mulțime de probleme când am văzut prima dată pe cineva în combinezon, n-am realizat că este atât de greu. Dar trebuie să avem grijă foarte mare, inclusiv în momentul în care îl dăm jos, pentru că dacă nu respectăm protocolul, cu siguranță contaminarea este asigurată. I-a sfătuit pe studenții mediciniști să facă asemenea tipuri de voluntariat? Sau ce alte sfaturi le-ați mai putea adresa? Având în vedere că în perioada pandemiei toate cursurile și toate stagiile au trecut în varianta online, pur și simplu interacțiunea cu spitalul a fost zero. Nu am mai putut să lucrăm la patul pacientului și pot să vă spun că doar studenții care au fost voluntari au fost câștigați și au reușit să pună în practică tot ceea ce au învățat în teorie. Cu siguranță îi încurajez pe toți colegii mei să facă cât mai mult voluntariat. Nu neapărat în domeniul medical, spre exemplu, studenții din anul 1 sau, dacă nu din anul 1, din anul 2, pot să meargă și la Societatea Studenților Mediciniști. Este o societate cu tradiție, văzută foarte bine la nivel național, extrem de bine organizată și cu niște proiecte, eu aș spune, destul de frumoase, nu doar în domeniul medical, ci și în domeniul social. Ca alte sfaturi, le-aș spune să fie empatici, să fie cât se poate de serioși legat de pregătirea pe care o fac ca medici, pentru că studenții de astăzi vor fi medici de mâine. Cu siguranță viața lor va fi la un moment dat și speranța pacientului în mâinile medicului. Și ca idee, cred că ar trebui să fim oameni pentru oameni. Vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră și vă mai așteptăm și cu altă ocazie în studioul Și eu nostru. vă mulțumesc și sper să ne revedem cu bine. Vă mulțumesc!